Președintele Abraham Lincoln a fost asasinat în teatrul Ford și Ford produce marca Lincoln. A cumpărat-o acum aproape 100 de ani, de fapt acum 101 de ani, și de atunci produce mașinile premium. A existat și o versiune Mercury, un brand Mercury, și la un moment dat Mercury și Lincoln făceau parte din subdiviziunea Mercury Lincoln. Mercury a dat faliment, că așa e Ford să facă cu anumite branduri, și a bătut joc de Jaguar, și a bătut joc de Aston Martin, și a bătut joc de Volvo, și a bătut joc de toate. Lincoln a supraviețuit și acum face niște mașini destul de încântătoare. Continental, care apropo a fost și el sub brand separat, Navigator, Aviator, Nautilus, care e versiunea facelift de la asta, Corsair, însă noi avem aici MKX, pe vremea când Ford voia să readucă în prim plan modelele Lincoln Mark X și alte marcuri de pe vremea respectivă, din anii 40-50. O să vorbim despre siglă, deci are o stea în 4 puncte, Mercedes e o stea în 3 puncte, v-ați prins. Și o să vorbim despre luxul american, cum a fost, cum este, cum va fi. Hai! Lincoln MKX, mașini cu Luci Popa, începe! Și dacă este cineva interesat, mașina este de vânzare la GNC Auto, mai are 6 luni de garanție sau vânzătorul oferă 6 luni de garanție, se poate cumpăra cash, rate, leasing, orice metodă de finanțare. Așa că dacă vedeți clipul ăsta și vă place mașina, ea se găsește de vânzare la GNC. Este întreținută și are și kilometri puțin. Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă din 2010 și ești din București, ce poți face cu mașina aia? Păi poți să faci ride sharing. Cum? Uite, Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră cu care poți să faci Uber, Bolt, Splash, Black Cab, cam toate firmele astea de ride sharing. Păi bun, și care ar fi avantajele? De ce să vii la noi și nu în altă parte? Simplu, pentru că ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și ai și promoții în flotă. Așa că dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotabolt.ro, îți lași numărul de telefon și o să te sune o secretară mișto. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și vă garantez eu că merită toți banii. Aolo, mai strigat? Am auzit? Stai mă puțin că ăsta e clipul meu. Du-te, pleacă-mă de aici. Da? Baftă. La europeni e simplu. Îți iei Golf dacă ai mai puțin bani, îți iei A3 dacă ai mai mulți bani. Și la americani e la fel. Asta pe dedesubt este un Ford Edge. Ford Edge care s-a vândut și la noi. Nu s-au vândut chiar așa de multe, dar a fost o mașină destul de interesantă. MKX se află, sau s-a aflat, că deja nu se mai fabrică, la a doua generație. Prima generație care a apărut la final de 2006, mie mi-a plăcut foarte mult pentru că efectiv arăta ca o mașină de lux de jucărie. Da, deci efectiv ziceai că era o mașină din trecut modernizată. Nou model a preluat styling-ul de la facelift-ul primei generații. Un pic mai modern, cu vechea grilă, deja vechea grilă a celor de la Lincoln și cu banda asta de LED-uri aici. A apărut prin 2015, dacă nu mă înșel. În 2019 s-a rebranduit în Lincoln Nautilus. De fapt, facelift-ul nu mai sunt MK-uri. Și uite așa, ajungem în prezent cu Lincoln-urile moderne din ziua de astăzi, care chiar pot să concureze cu modelele germane și cu modelele japoneze și mai departe. Asta era concurentă pentru Lexusul RX. Ca dimensiuni se apropie de un X5 F15 și o să vedem cum stă la capitolul spațiu, cum stă la capitolul portbagaj și la alte capitole. Deci acolo o încadrăm. Aproape de Lexus RX, aproape de un X5 și era undeva între Acura MDX și Acura RDX. M vine de la mic, MDX mic, RDX mare. Edge și cu MKX împărțeau platforma cu două modele care s-au văzut și în Europa. S-Max și Galaxy de la Ford. Adică modele de clasă medie cu ampatament destul de lung care puneau accentul pe spațiu. Ceea ce înseamnă că și asta ar trebui să fie suficient de spațioasă. Ea a fost foarte apreciată pentru confortul de care dea dovadă și pentru manevrabilitate, dar a fost criticată pentru consum. Vedem mai târziu și capitolul ăsta. Începem cu luminile. Ce vedeți voi acum, jos, sunt
DRL-urile, Daytime Running Lights. Da. În standard, acolo erau farurile de ceață, pentru că mașina venea cu niște xenoane care aveau și faruri de ceață, apoi puteai să-ți iei LED-uri adaptive, cum are mașina asta, și dacă ai pachetul Luxury, farurile de ceață sunt integrate în blocurile optice de sus și jos rămân DRL-urile. Dacă fac așa, observăm că se sting DRL-urile, se aprind pozițiile, că mașina are și poziții sau welcome light sau cum vrei să-i spuneți. Apoi, fază scurtă, fază lungă, semnalizare, toate cu LED. Asta e printre puținele mașini, mai văzut cazuri, dar nu foarte des, de mașină care are și DRL-uri și poziții separate. Mai sunt unele care au DRL-uri pe LED și poziții pe halogen, unele care au DRL-uri pe LED și poziții pe LED, cum e și asta. Dar e o raritate și am zis totuși să vă arăt. Evident că și în oglindă vom avea LED-uri. Mai are o raritate mașinuța asta, poți să o bagi în viteză atunci când are contactul pus, fără să fie pornit motorul. Înseamnă că poți să stai cu luminile de marșadier pornite atunci când e contactul pus, să le arăți pe un vlog sau ceva. Chiar și prima generație a avut LED-uri pe spate, chiar dacă mașina era destul de vechiuță, a apărut prin 2007. Ei bine, acum stopurile au fost integrate ceva mai bine cu banda asta LED, marșadier pe LED, semnalizare pe LED, ceață pe LED. Și evident al treilea stop de frână pus aici sus să fie vizibil tot timpul. Având semnalizările puse doar în partea asta a stopului, dacă deschizi portbagajul nu trebuie să ai stopuri suplimentare cum se întâmplă la BMW i3 sau la Audi Q5 și nu trebuie să mai pui încă un set de stopuri aici jos. Vei avea mereu semnalizări indiferent de poziția portbagajului. Probabil vă întrebați dacă mașina asta e de America, de ce are semnalizările galbene și nu le are roșii. Mașina a fost echipată cu un export package pentru piețe externe. Pe lângă acele semnalizări, mașina mai are reflectoare albe, transparente, ca să nu fie galbenul ăla american de nu ne place nouă, deși am văzut că unora le place și își pun poziții de America. Are vitezometru principal în kilometri pe oră, nu în mile pe oră. Are semnalizările pe care am vorbit și luminile de ceață pe spate. La americani nu e obligatoriu să ai lumini de ceață pe spate, dar asta, venind la noi, are așa ceva. Asta e sigla celor de la Lincoln. O mai vezi prin România din când în când și e ușor de recunoscut, steaua în 4 colțuri. Mercedes are stea în 3 colțuri, Lincoln are steaua în 4 colțuri. Nu se știe dacă a vrut să pună un colț în plus față de Mercedes. Dar sigla asta a apărut în 1956 pe Continental Mark IV sau Mark V. O mașină de sine stătătoare, adică alt brand, care ușor a devenit parte din brandul Lincoln. Așa cum Ghia a devenit chipare la Ford și mai sunt multe exemple din industria auto. În 1956 a apărut pe Continental, în 1958 a apărut prima dată sigla asta pe un model Lincoln. Și hai să vă mai arăt un detaliu interesant la chestia asta. Aici se ascunde camera, în spatele siglei. Ați mai văzut chestia asta? Am mai văzut în spate, la portbagaj, dar în față n-am văzut. Ei bine, camera este mereu curată, este mereu protejată de pietricele și alte impurități, praf, și mereu poți avea vizibilitate. Și da, mașina asta are cameră 360 de grade. Asta e cheia, emblema de Lincoln, niște plastic cromat pe lângă, butoanele în spate. Singura diferență față de o cheie de Ford la butoane e că aici butonul de încuiere este pătrat, la Ford este rotund. Descuiere, încuiere 2X și iar 2X pentru portbagaj. Dar primul 2X pentru ce este? E simplu. Pornești motorul din cheie. De 2 ori apeși iar, se oprește motorul și se reglează și climatizarea pentru temperatura de afară. Ok, ce mai putem face aici? Mașina vedem că este încuiată, da? O descui așa, o descui din cheie, o încui așa, care are keyless, are buton, sau mă rog, comandă de încuiere 7, 8 și 9, 0, ți-ai apăsat și dacă vrei să o deschizi, îi dai un swipe și s-a descuiat, îi bagi codul. Simplu ca bună ziua. Am avut asta și la F-150 și la F-150 Lightning și la Mustang Mach-E, dar niciodată n-am avut cod pus și n-am putut să arăt chestia asta. Ei bine, asta fiind o mașină de proprietar care merge cu ea, putem să arătăm chestia asta. Evident, ușile acoperă pragurile care au de-a face cu un SUV și la Ford Edge este la fel și cam așa cu cheia și cu modurile de încuiere și descuiere. Dacă o pornești din cheie,
după aia descui mașina, după aia intri în mașină, observi că deși merge climatizarea, deși merge totul, sistemul de infotainment, tablou de bord, toate sunt stinse. Și atunci ce faci ca să pornești restul mașinii? Că, de exemplu, când pui piciorul pe frână, nu se întâmplă nimic. Dacă o treci în drive, atunci pornești. Dar mai e o variantă prin care poți să pornești restul mașinii. Pui piciorul pe frână și mai apeși pe butonul de start și pornește toată mașina în parc. Așa trebuie să pornește direct în drive. E o chestie foarte interesantă. Apropo, schimbătorul de viteză e ăsta de aici, da? PRNDS. Ei, știți schema aia de v-am arătat-o, că cu contactul pus poți să treci în reverse, poți să treci... Ei, pentru că nu ai shift release lock ca la o transmisie normală, poți, când este contactul pus, o treci în neutru ca să poți să împingi sau să tractezi mașina. Material moale, material moale, material moale. Aici o dăm în Ford. Material tare, dar aici, uite, e un mai subțirel pe partea asta. E interesant că dacă vrei, nu știu, e ciudat, ai o gaură aici prin care poți să bagi mâna, nu te-ai aștepta să poți, și mai ai un compartiment mic aici în care poți să ascunzi diverse chestii. De exemplu, poți să lipești o gumă, un prezervativ, ceva. E foarte interesant. Buzunarele suficient de mari, că e o mașină americană, uite cât poți să bagi mâna. Butoanele sunt unele de Ford, dar na, te aștepți la așa ceva. Astea la fel, butoane de Ford. Și vedeți acest trim de fibră de carbon. El era lemn de nuc poros. Însă proprietarul a pus acest trim, e o folie practic, pentru că nu i-a plăcut negru cu lemn de nuc mai brun roșiatic așa. Și îi place mai mult fibra de carbon. Mașina vine cu praguri duble și uitați-vă aici la scaune că avem niște compartimente. Dacă scad monede, dacă scad diverse obiecte, ele sunt prinse aici, nu mai trebuie să mai stai să le cauți pe sub scaun, pe lângă scaun. Nu intră sub scaun, nu trebuie să te chinui să le găsești, că ai compartimentele astea. Asta e un detaliu drăguț și ar trebui să aibă mai multe mașini chestia asta. Câte chestii n-am pierdut la viața mea. Mașini americane au geamuri cu protecție. Au. Pe față avem geamuri dublu laminate, pe spate simple, cu privacy glass de fabrică. Ai și omologare. Nu coboară de tot, dar coboară suficient de mult. Și aici ușile acoperă pragurile. Hai să arătăm. Ia. Fiind un Ford, ar trebui să aibă, da, că de asta are cheia cu cheie fizică. Fiind un Ford, e aici cea, locul, buzunarele sunt un pic mai mici. Moale, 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 tare. Buzunarele sunt late, chiar dacă nu sunt adânci. Avem, culmea, o scrumieră. E foarte drăguț că ai scrumieră, dar trebuie curățată. Se curăță ca în greu. E păcat să scrumezi în ea. Încuiere, descuiere și în față și în spate dacă se întâmplă, Doamne ferește, ceva și trebuie să descui mașina. Despre spațiu o să vorbim când ajungem în acel punct. Dar așa e față de ușă și în spate. Fiind un Ford, avem sistemul Easy Fuel. Nu poți să bagi motorină și dacă din întâmplare rămâi fără benzină, ai pâlniuța asta pe care o bagi frumos aici și atunci poți să bagi benzină din canistră. Acum, multe mașini moderne au un sistem similar, dar nu la toate găsești și o astfel de pâlnie care stă în portbagaj. Apropo, rezervorul are 69 de litri. Lincoln se laudă cu o gardă la sol de 20 de cm. Da, aici în față ai 28 de cm ca să poți să treci peste obstacole și în special peste bordurile din București. Nu neapărat să te urci cu mașina peste borduri, cât să nu zgâri bara. Și într-adevăr, e cam greu să o zgâri. Ca să terminăm cu botul, mașina are și grila activă. Atunci când mașina merge cu viteză mare, grila se închide pentru ca aerul să treacă mai ușor pe lângă mașină și nu prin mașină și astfel să rămână coeficientul aerodinamic de 0,34, care nu e strălucit, dar nu e nici rău. Și dacă mergi tare și mașina are nevoie de răcire, ea oricum se deschide sau la viteze mici. Având motor poziționat transversal, suspensia față e McPherson, la modelele precum Ford Edge, care nu e un model de lux și asta la fel, nu prea se montează motoarele longitudinal. Cu toate că există câteva excepții. Asta este o soluție, nu pot spun că de buget, dar e o soluție comună în piață. Jantele pe 20, 255-50 pe 20, discuri de frână doar ventilate, nu sunt și perforate, deci mașina cântărește vreo 2 tone la gol, nu e asta problema, și amortizoare adaptive
cu 2 camere în fiecare amortizor. Dacă mergem pe spate, avem suspensie multilink, exact ca la Edge, roți de aceleași dimensiuni și discuri care nu sunt ventilate, dar totuși sunt de dimensiuni destul de măricele. Și proprietarul a montat anvelope Vredestein All Season pe mașină. Și încă o chestie, mașina are un ampatament de 2,85, normal pentru clasa asta, și acum electricii au început să aibă niște ampatamente de 3 metri și n-au lungimea asta. E doar o observație. Diametrul de bracaj e 11,8 metri, care e foarte bun pentru o dita mai SUV care ar avea un asemenea ampatament. Modelele americane de obicei au serie de șasiu care începe cu 1. Probabil ați văzut anumite broscuțe care au serie de șasiu care începe cu 3. 1 e Statele Unite ale Americii, 3 e Mexic. 2 e cealaltă țară din America de Nord, Canada. Mașina asta e făcută la Ontario. Americanii sunt un pic mai ciudați. După ce au sistemul imperial, cu mile, cu cubic feet, cu foot-pounds of torque, sau pounds-feet of torque, e același lucru, doar că se pronunță altfel, mai au și chestia asta cu portbagajul. Ia să vedem. Da, au portbagaj în cubic feet. 37,2 cubic feet. Asta se traduce undeva la 1053 de litri. Doar că eu nu știu cum calculează americanii 1053 de litri, că dacă rabatezi bancheta are 2000. Într-adevăr, mașina ar avea 2000 sau aproape 2000, 1900 dacă rabatezi bancheta. Dar mi-au văzut multe portbagaje în viața mea. Asta e un maxim 6-700 de litri. Cred că ei calculează și dacă pui bancheta într-o poziție verticală și deasupra geamurilor și cu locul de pe podeaua, de sub podeaua falsă, da? Care, apropo, mașina vine cu roate de rezervă de mici dimensiuni, ceea ce e de apreciat. Da, avem unul din subwoofer aici, cârlige. Uite, una bucată cârligă aici, una bucată cârligă acolo, copertina v-am arătat-o, priză de 12 V și mai e o chestie ciudată. Bine, face parte dintr-un pachet. Ai podeaua asta, cu mocheta asta destul de moale și mai ai un preș deasupra cu sigla Lincoln. N-am înțeles niciodată de ce să poți preș peste preș. Înțeleg pe ăștia care au câini și își pun preșuri de cauciuc, dar mie în portbagaj nu-mi plac preșurile suplimentare. Știu că sunt utile, nu mă urâți. Priză de 12 V și bancheta rabatabilă. Dacă vrei să ridici bancheta, apropo, îmi place că avem podea plană. De aici, margine de încărcare spre 0, cu protecție metalică aici să nu zgâri plasticul și podea aproape plană până în capăt. Dacă vrei să ridici bancheta, trebuie să te chinui puțin pentru că ele sunt făcute destul de solide. Trebuie să ridici destul de tare. Dacă ai o mămică micuță de 1,45 asiatică venită așa doar ca să se mărite cu unul bogat care are Lincoln, mai greu să împingă. Dar se descurcă până la urmă. Ai și spătar reglabil, ceea ce e un lucru foarte bun și mai ai o chestie, ia, vină încoa, HP, vină încoa, centuri gonflabile. Aici ai și airbag, dar sunt și mai moi. Reduce tensiunea de pe oase. La copii, la femeile gravide și la cei cu probleme cu oasele, da, care au oasele sensibile. Deci, bravo. Bine, cei de asta din centru nu e, doar cele laterale. Deci dacă aveți oameni sensibili, să stea în spate, nu în față. Nu știu câți dintre voi mai țineți minte când am testat eu o mașină chinezească, cred că era Baiku X55 primul, de avea centuri de siguranță rotunde. Ia, ați mai văzut vreodată centuri așa? Dacă ați mai văzut, spuneți-mi unde, să nu spuneți în avion sau în alte părți, mă refer la mașini. Sunt inedite, mai știți că e do not remove la căpăcelul ăsta, că dacă dai remove, ce se întâmplă? Vrem să aflăm sau nu vrem să aflăm? Hai să vorbim un pic și despre siguranță. Apropo, înainte de siguranță, proprietarul s-a descurcat cu garanția. Deci Lincoln i-a dat 2 ani motor, cutie, tot ce înseamnă mecanic și restul s-a înțeles el cu anumite servisuri autorizate. Deci poți să ai garanție dacă aduci o mașină americană în Europa. Ce-i drept? În America ai 4 ani, aici 2 ani, e altă mâncare de pește. Dar nu contează, mașina n-a avut nicio problemă de fiabilitate până acum. Sau cel puțin nu ne-a spus nouă, glumesc. Siguranță. Nu a fost testată la Euro NCAP. Ar trebui să se comporte ca un Ford Edge. Nici Ford Edge, din câte știu, nu a fost testat. Dar în America, IIHS-ul, Insurance Institute for Highway Safety, a testat mașinuța asta și a descoperit că a primit cel mai mare scor, adică good,
la toate capitolele. În ceea ce privește impactul. Impactul, siguranța la impact, protecția pasagerilor, copiilor, pietonilor și așa mai departe. Însă AECS-ul mai are două categorii în plus față de Euro NCAP. 1. Faruri, cât de bune sunt. Și farurile cu xen au primit POR și ăstea cu LED au primit marginal. Acum nu știu cât de bune trebuie să fie farurile ca să fie catalogate bune, dar ziceam și eu așa. Iar a doua categorie este cea de centuri de siguranță și ease of use. Cât de ușor poți să-ți dai centurile jos și cât de ușor poți să le pui. Și au primit acceptable și marginal. Adică niște scoruri bune. Unul bun, unul mediu. Mi-am dat seama de o chestie, că n-am arătat și noi gurile de evacuare. Da, sunt reale, cu toate că au niște terminații mai false. Dar așa e trendul în industrie mai nou și dacă vrei să deschizi portbagajul de aici, de la al doilea L este butonul. Deci poți deschizi prin cazacioc, din cheie sau din al doilea L. Și am observat un lucru, se deschide foarte încet. Nu știu unde am mai observat chestia asta, cred că la Ford Kuga am mai observat chestia asta, că se închide portbagajul foarte încet. Uite, tatăl nostru care și cerul să nu vin plăcere. Adică poți să spui tatăl nostru de când urc de sus până jos. Hai, motorul, repede! Uite ceva ce nu vezi în fiecare zi. Și nu mă refer la amortizoare la capotă și nici la antifonare la capotă, deși sistemul de deschidere al capotei e destul de interesant. Că îi dai o dată aici și pe aia mai apeși încă o dată. Și tu dai normal, te aștepți să se ridice, nu se ridică, mai dai o dată, are două trepte. Și uite, ceva ce nu vezi în fiecare zi, îți arată și unde e făcut Lima Engine Plant, în Ohio. Este foarte tare. Bine, e un sticker acolo, acum l-am observat. Un V6 montat transversal. Nu sunt multe mașini care au configurația asta și îmi place că Ford a păstrat. Și pe Edge-ul care s-a vândut în Europa. Nici măcar nu știu dacă s-a vândut Edge ST de 2.7 în Europa, dar are același motor cu ăsta. Deci un motor care în teorie ar trebui să fie sportiv. Motor care se pune și pe Bronco. 3 motoare au fost puse pe MKX-ul ăsta. 2.0, 3.7 V6 aspirat și asta, care era vârful de gamă. V6 EcoBoost. Dacă e EcoBoost, automat are injecție directă, automat e supraalimentat cu două turbine, pentru că e motor în V. Două turbine cu inerție redusă de la Borg Warner. Motorul în sine e făcut din fontă cu grafit vermicular, așa cum se întâmplă să fie dieselurile mari de la Ford. Adică nu e din fontă maleabilă și nu e nici din aluminiu. E un motor din ăsta pe stil vechi. Probabil ăsta e și unul din motivele pentru care consumă mult. Distribuție variabilă, evident, și performanțe destul de bunicele. În versiunea asta e conectat la o transmisie automată General Motors Ford 6F îi zice, așa cum colaborează Ford de ceva timp pe transmisii. Sunt curios de ce nu colaborează și pe motoare sau și pe alte chestii. Nu vor să-și dea secretele unii altora. Dar transmisie automată 6 trepte, convertizor de cuplu 6F și un sistem de tracțiune integrală permanent. Cu toate că majoritatea cuplului este transmis către puntea față și transmite atunci când are nevoie până la 50% din cuplu către spate, sistemul este totuși permanent. Nu nepermanent cum se întâmplă la unele modele ale concurenței. Poți să-ți iei sau puteai să-ți iei și cu tracțiune față dacă voiai acest lucru. Și performanțele erau simple. 250 de kW putere. Asta înseamnă 335 de cai putere americani, adică brake horsepower, cai putere imperiali, știi? Și 340 de cai normal. Deci cât un 3.0 B58 de la BMW. Și 515 Nm de la vreo 3000. Și puterea era pe la vreo 5000 jumate, așa. 100 în 6 secunde, plus minus, viteza maximă undeva pe la 250 plus minus. Deci performanțe decente pentru motorul ăsta, motiv pentru care s-a pus sub sigla ST pe Edge. Cealaltă mașină care folosește platforma asta. Hai să începem interiorul cu scaunele. Scaune care au fost destul de lăudate de către americani. Sunt niște scaune opționale, reglabile pe 22 de direcții. Nu ar fi ceva neobișnuit să fie reglabil un scaun pe 22 de direcții, însă are câteva chestii destul de interesante. Uite, deci tetiera este electrică, nimic deosebit aici, dar ia fiți atenți aici. Tot de pe butonul de tetieră poți să reglezi, uite, se vede? Partea de sus
a spătarului. Ceea ce mai vezi pe la unele BMW-uri, dar nu vezi la multe mașini. Asta e o raritate. Și mai e un detaliu. Ai suport lombar, da, pe care poți să îl reglezi. Se aude acum când îl reglez eu. Ai suport lombar cu 3 pernuțe. Ce înseamnă acest lucru? La mașinile normale să zicem că ai tot 3 pernuțe. Dacă vrei suport lombar jos, se umflă asta, se desumflă asta. Sau se desumflă celelalte două. Dacă vrei mai sus, se umflă una, se desumflă celălalt. Dacă vrei pe cea din centru, se umflă aia din centru, se desumflă celelalte. E bine, la asta, dar trebuie să știi să umbli la ele, poți regla fiecare pernuță în parte. Și, evident, avem și masaj. Deci încălzire, ventilație, reglaj pe 22 de direcții, memorie, masaj. Astea au fost niște scaune foarte lăudate la vremea respectivă când a apărut MKX-ul. Costau, adică făceau parte din pachetul Luxury sau puteai să le iei opțional cam cu vreo 1200 de euro. Și dacă vrei tracțiunea integrală, cam tot vorbit de aia mai devreme, era vreo 2500 de dolari, nu de euro. Am euro atât de mult în vocabular încât am început să zic euro la dolar. Să zic eu euro la lei, ce bine ar fi. Da, să fiu plătit în lei, dar să primesc euro. Ca tot am vorbit mai devreme de cele 3 pernuțe de la suportul lombar, ia uite-le. Le poți regla și de aici. Driver și passenger. Și ce mă enervează pe mine în general la scaunele astea care au 1001 de reglaje, e că au prea multe reglaje. Te urci la volan și până îți găsești poziția la... Nu zic că nu ți-o găsești, Doamne ferește, dar până ți-o găsești, băi, tăticule, cât trebuie să aștepți. Ei, spre surprinderea mea, scaunele, cu toate că sunt destul de moi și destul de ok, tot au un suport lombar destul de accentuat. Sunt moi, confortabile, spuneți voi ce vreți despre ele, dar susținerea laterală nu e chiar cea mai bună, dar un lucru bun e că ai consola asta înaltă și dacă e te sprijin de consolă și după aia te sprijin de asta. Se vede Ford-ul din ea. Nu e chiar la nivel de BMW în ceea ce privește calitatea. BMW, Mercedes, e un pic de Ford în ea. Butoanele astea sunt de Ford, manetele astea sunt de Ford, aici totul e de Ford. Îmi place că ai frâna de parcare electrică aici și auto-hold-ul în alt județ. Dar mă rog, așa sunt ele făcute. Torpedoul, dacă vrei să-l deschizi, îl deschizi de aici, e capitonat, frumos. Aici deschizi, și o să testăm ceva imediat după. Deschizi acest mic compartiment cu scrumieră, cu brichetă, cu USB. Da, pui telefonul și după aia dacă îl închizi, apeși și nu tragi. Ok, aici apeși și tragi, ai două suporturi de pahare, bază cauciucată. Două etaje, frumos, o tăviță, totul capitonat, încă un USB și fiind un Ford, nici nu mai are rost să mai testăm pentru că deja apare. La anumite Forduri nu ai, vezi, conectivitate aici, conectivitate aici. Ambele porturi sunt pentru conectivitate Apple CarPlay, Android Auto. La anumite Forduri îți arată aici, dar aici nu-ți mai arată, dar ele tot se conectează. Asta e bine de știut. Era normal, fiind un Ford, să ai utilitatea asta. Pedalele sunt micuțe, pe stil american, așa. Pedala de accelerație cât jumătate de mână, cât 2 degete. Interesant. Volanul e subțirel, ceea ce e bine. Ia să vedem, are 37 de cm, mai mare, am pe stil american, 37 media în industrie. Manete de Ford, padele de Ford, un pic depărtate, un pic plasticoase. Tabloul de bord e clar 100% Ford, adică nu, fontul e de Ford, meniul e de Ford, totul e de Ford. Și un detaliu interesant, dacă apeși pe buton aici, pe OK și apeși un pic mai tare, claxonează. Deci dacă te grăbești dacă apeși mai tare pe OK, claxonează. E un lucru bine de ținut minte. Pilotul automat este aici, comenzile sunt aici și din nou același trim de fibră de carbon și aici și aici. Exact cum am văzut și pe ușă. Mașina este într-adevăr întreținută la 60 și ceva de mii de kilometri, 67.000 de kilometri e întreținută. Aici în stânga avem schimbătorul, în dreapta avem parcarea, camera, 360 de grade și se și vede când uitați-vă, se și vede când se deschide camera, îți arată interiorul, senzor de parcare și evident avariile, care spuse un pic aiurea, nu prea le vezi. CD player, pe vremea când mașinile încă aveau
Player, volum, tune, temperatură. De aici oprești sau, culmea, te aștepta să fie volumul, dar e de fapt climatizarea. AC, max AC, încălzire, ventilație, auto, sync, se numește dual la anumite modele americane. Butonul de start care pâlpâie. Rezoluția camerei e similară cu ceea ce găsești pe un Mondeo din generația asta, deci nu e nici prea, nici foarte. Sistemul de infotainment este Sync 3, trebuie să ieșim din el și are tema de Lincoln, da? Este un Sync 3 așa cum îl vezi și la modelele noastre de toate zilele. Interesant e că ai Apple CarPlay aici, deși nu e neapărat telefonul conectat, dar e bine să știi că ai. Poți să activezi și Android Auto dacă vrei, să ai scurtături și pentru Android Auto. Ai și My Key, să programezi o cheie astfel încât cu ei dai mașina să nu dea volum peste un anumit prag și nici viteza peste un anumit prag. Ai setări pentru scaune pe care le-am arătat mai devreme. Masaj, dacă vrei masaj. Hai să lăsăm și masajul. Modul valet, pui un pin astfel încât mașina nu depășește o anumită viteză, nu se deschide torpedoul, nu poate să intre în infotainment. Tot felul de funcții pe care le găsești și pe Ford-uri, inclusiv sound aici. Și dacă nu-ți place tema de Ford, butonul de next song, apăsați, așteptați ca boxele să-și facă testul. Cu cât ai mai multe boxe, cu atât o să auzi test de boxe, să vezi dacă îți merg boxele. Se termină testul de boxe și te duci aici în Diagnostics, te duci în Testing Settings și la Testing Settings poți să schimbi tema. Vezi? Ford RS, Ford ST, Ford Evo, Ford Mustang, Ford Raptor, Lincoln. Ăsta e Model Year 2020. Da? Cu toate că mașina aia este Lincoln U540. Deci asta este tema mașinii adevărate. Nu știu de ce. Probabil a schimbat-o cineva, a pus temă de... sau asta e tema de dinainte de update. Că U540 a apărut inițial cu alt font din ăsta. Hai să vedem. Oricum, ideea următoarea. Când oprești motorul, când oprești mașina și o repornești, da, mașina revine la tema de dinainte. Deci, uite, ne întoarcem. Poți să-i pui altă temă. Știu că asta nu e cu mult schimbată, dar na. Settings și rămâne Testing Settings aici. Te duci aici și pui, nu știu, pui Mustang. Da, pune Mustang. Și acum așteptăm. Uite, și asta e sistemul de infotainment de Mustang. Știi? Efectiv, asta poți să faci. Ei, în momentul în care tu oprești mașina și o repornești, chestia asta dispare. Deci hai să punem Lincoln MI 2020 și o lăsăm așa, cum era. Hai să vedem ce mai găsim prin cabina lui MKX. Avem aici un spațiu de depozitare. Adevărul e că tot interiorul e cam negru și e greu să-ți dai seama. Uite, mai avem aici un plus de 12V și aici un spațiu de depozitare. Din nou, la fel ca multe alte mașini, intri mai repede prin dreapta la acele obiecte decât prin stânga, pentru că aici de obicei e scaunul. Ai bază cauciucată, ai spațiu de depozitare destul de ok. Torpedoul l-am arătat, parcă nu că e capitonat. L-am arătat. Bun. Mai avem plafonul panoramic care trebuie uns. E foarte mare, adică e și plafon panoramic și ai și trapă destul de mare. Întoarcem. Și dacă vrei să o deschizi un pic, poți să deschizi și asta. Evident, ai și copertină dacă vrei, dar na, ne trebuie lumina. Ia hai să o arătăm și pe asta. Totul se mișcă încet, mai puțin copertina asta care se mișcă destul de ok. Și mai dai încă o dată și ea revine. Dar hai să o dăm normal. Suport de ochelari, capitonat aici frumos. Mâner și la șofer, ceea ce nu prea mai vezi în ziua de astăzi. Iluminare, aici un loc să pui un card ceva. Și piesa de rezistență. Avem, ia uite-l, sistemul de sonorizare Revel sau Revel, cum vrei să spuneți. Dacă era cu 2 de L, era Revel. Dacă nu e cu 2 de L și e cu ei, e Revel. Cei de la Lincoln au semnat un contract pe 10 ani cu cei de la Revel să facă boxe pentru diversele modele. Aici avem 19 difuzoare, 2 subwoofere, 1 în față. Au poziționat strategic boxele normale și tweeterele astfel încât să fie oarecum echidistante față de pasager, astfel încât tot sunetul, adică toate frecvențele să ajungă la tine în același timp și să ai o experiență ceva mai imersivă. Mai e și o funcție numită Clarify. Practic, dacă asculți fișiere comprimate,
le amplifică astfel încât se audă mai bine și aici mai avem o funcție numită Quantum Logic Surround care te pune fie pe scenă, fie în public sau deloc, să asculti muzica ca și când ar fi în studio. Deci îți creează o scenă în jurul tău. Și mai avem Revel Play Experience, care dacă l-apeși, îți pune o melodie, nu știu dacă e copyrighted, sper să nu fie, care pune în valoare sistemul. Deci, cam asta este interiorul lui MKX. Sper că le-am zis pe toate. Ai pilot automat adaptiv, distanța o setezi de acolo. Într-adevăr, ai niște butonașe de Ford pe aici. Materialele nu sunt la nivel de BMW. Bine, ăsta e lemnul. Da, uite, ai moale, ai tare pe aici, moale pe aici. Bordul pare îmbrăcat în pielea, nu e spuma asta poliuretană cu sută. E premium, dar noile Lincoln-uri mai noi sunt peste asta. Și Navigator, Aviator și cu Continental chiar sunt niște mașini de lux foarte șmechere și sper să prindem și noi una. Sper din tot sufletul să prindem și noi una. Hai în spate. Asta e bancheta. E moale. E pe stil american. Da. Dar tot se simte Fordul din ea, nu știu cum să spun. Nu prea e profilată. Asta e. Gata. Asta face o banchetă să fie de Ford, să fie neprofilată. Dar restul e moale, poți să te afunzi în ea. Și avantajul este că, în asemenea mai multor SUV-uri din clasa asta, poți să dai spotarul pe spate și te relaxezi liniștit. Poți să spui liniștit ciocanul în plasă, poți să încui, să descui, ai scrumieră dacă vrei să bagi o țigară sau altceva, ai scaune încălzite, ai brichetă în spate, priză de 12 V, hopa, no USB în spate, not good. Mă rog, dar ia fiți atenți ce avem aici. Două suporturi de pahare și comenzi pentru media și selectezi sursa, ceasul dacă vrei ceasul, după aia cauți melodie sau post de radio și volumul selectezi de aici. Foarte tare. Asta dacă ai copii e nasol, că o să-ți umble ei. Bine, probabil că se poate opri de undeva. Da. Și atunci când nu folosești centura, o bagi aici. Îmi place că podeaua e destul de plată, ai tunelul ăla micuț acolo, care are puțin peste 3 cm, dar nu stai nici crăcănat și nici nu te deranjează că nu e foarte înalt, dar în adevăr cotiera e destul de lată. Ce-i drept? Ia fi atentă, ia. Hai să încercăm o chestie. În spate, ia asta și pune-o până cam unde ar fi ușa. Cât vine? Da, Ioniq 150, da. Ioniq 6 avea lățimea de 145 cu 1,5, 146 jumate și asta are 150. Deci e mai lată ca un Ioniq din parte în parte. Ceea ce înseamnă că ai mai mult loc. 1,50 m, eu zic că au loc 3 oameni. Și cam asta e bancheta spate de la MKX. O mașină destul de interesantă. Hai să mergem să o și conducem. Abia aștept. Bun, hai să mergem cu MKX-ul. Am mai mers o dată cu un MKZ. Am mai interacționat cu modele Lincoln, dar n-am condus una să o testez de la A la Z, adică pe toate modurile. Înainte de toate, ca să reglezi scaunul mai bine, te duci la Just aici. Stai un pic. Așa. Interesant că dacă te duci la Adjust se dezactivează masajul. Și ai cele 3 pernuțe aici, mai ai pernuțele laterale dacă vrei un suport lateral ceva mai bun, dar tot fugi din el. Deci mie nu-mi place să am pernuțele să mă prindă la maxim. Nu-mi place. Mie îmi place ca scaunul să fie fotoliu și eu să intru în el, nu el să mă înconjoare pe mine. Și aici ai pernuțele de jos, care tot așa. Mie nu-mi place să vină să mă strângă cineva de picioare. Și mai ai un detaliu la masaj. Dacă activezi masajul, ai masaj pe fiecare fesă în parte. Adică ai o fesă, după aia altă fesă, după aia e ciudat. Hai să dau off la cele două masaje și să las scaunul așa cum îmi place mie. Suntem în drive, suntem în confort momentan, o să trecem și pe sport, dar mai durează până atunci. Vizibilitatea seamănă cu cea dintr-un Ford Edge sau un Ford mai mare.
Oglinda e mare, oglinzile sunt mari, laterale, spre deosebire de Fordurile europene. Linia geamului e cam unde trebuie, în spate vezi destul de bine, deci n-am nicio problemă cu vizibilitatea. Cu poziția la volan, la fel nu am neapărat o problemă, e printre puținele SUV-uri la care eu pot să stau mai jos, spre exemplu, nu trebuie să stau sus de tot. Dar fix asta vorbeam mai devreme, atunci când ești într-o mașină atât de personalizabilă și atât de reglabilă, până îți faci poziția prima dată trec 20 de minute, după aia evident îți faci poziția, ți-o mai reglezi puțin și în mers și pierzi așa timp reglând. Asta e, așa îmi pierd eu orele din viață cu meseria asta, reglând scaune. Dar ce-i drept, pe confort, deci avem așa handling in D în drive și handling in S la cutie. Da, uite, drive, mașina e confortabilă, avem 2000 de ture, schimbăm treapta, să vedem la cât o schimbă. Hop, la 2000 a schimbat-o. Ok, motorul e silențios, mașina e silențioasă, e bine antifonată, se aude bine, dacă asfaltul e bun nu se aude mare brânză, dar dacă asfaltul nu e perfect, se aude un pic zgomot de la rulare, dar asta pentru că avem și anvelopele astea all season destul de mari, destul de groase, dar în general mașina e antifonată bine, uite, am 70 la oră, nici nu simțim. Dar atunci când ți iei o mașină mare, te aștepți ca ea să fie confortabilă. Și chiar și pe modul ăsta confort în care mașina e barcă, direcția e destul de rapidă, fiind un Ford. Că Fordurile știu să vireze sau știu să aibă o direcție destul de bună. Și pentru ceea ce e mașina, așa, mergând în linie dreaptă, virând puțin, direcția e bună, e precisă, nu necesită mult efort, e relaxantă, e mai mult decât ok. Sincer, așa aș merge eu cu mașina zi de zi, sau mă doară la banană. Ascult pe revel, stau pe scaunele, nu neapărat cu masajul tot timpul, că pe mine nu mă deranjează oarecum masajul, dar stau pe scaunele astea destul de confortabile, pe fotolii. Cred că și o persoană ceva mai corpulentă n-ar avea nicio problemă în scaunele astea, sunt moi. Exact cum ar trebui să fie niște scaune de mașină de lux, premium, confortabilă, cum vrei să-i spui. Și asta ține de volan liniștit și n-aș mai face nimic. După aia, dacă vrei pe confort, n-are pastilă de kickdown. Interesant. Îți dă kickdown, n-are pastilă de kickdown, uite cum urcă. Și trage ca nebună, la 340 de cai, orice mașină e rapidă. Asta pe confort. Ok, acum hai să vedem. Trecem pe handling in drive să fie normal. Și direcția parcă se mai întărește puțin. Nu mai ai chiar același ruliu, răspunsul la pedale un pic mai bine, cutia schimbă ceva mai târziu și mergi în cuplu. Ei, și motorul ăsta chiar știe să ducă. Da, a avut niște probleme motorul, dar nu ăsta, generația a doua de motor de 2.7 EcoBoost pe Bronco. Pe astea momentan n-am auzit să fie. Op. Op. Asta pe normal, da? Da, hai să trecem cutia în sport. Hai să trecem handling-ul în sport, să fie pe sport. Performance-ul în S să fie pe sport. Hai să trecem cutia pe manual și hai să ne bucurăm un pic de Lincoln-ul ăsta, care ar trebui să fie o mașină de lux, confortabilă. Haide că motorul se aude bine. Cutia e un convertizor cu 6 trepte. Nu e chiar de ultimă generație, e o cutie făcută pentru condusul destul de relaxat. Ce am observat este însă că atunci când urci în trepte, te lasă să o turezi, dar dacă vrei să retrogradezi, nu te duce către linia roșie. Eu nu te lasă să retrogradezi către linia roșie. Uite, adică ea se duce, schimbă la 6000. Dar dacă tu vrei să-i faci o retrogradare înapoi către 6000, nu te lasă. Adică nu te lasă să retrogradezi mai mult de 5000, ceea ce e destul de interesant. Uite, acum nu mă lasă să-i dau a doua. Am dat a doua, se duce abia în aproape 5000. Dar e destul de interesantă. Tot o mașină confortabilă este. Direcția e destul de
rapidă, destul de precisă. Ai și un pic de feeling acolo, cu toate că e electrică. Pe urcare în trepte, cutia pare să fie pregătită de schimbare. Pe retrogradare pare ea că nu e stilul ei să retrogradeze în ture. Dă un pic așa să subvireze, dar mai mult pentru că are ruliu. Într-adevăr, se diminuează ruliu pe sport. Ia să vedem. Un dâmb pe sport. Confortabil. Adică n-ai ce să-i ceri. Confortabil. Hop, hop. Și acum ia. Da, nu, e mai mult decât suficient de rapidă. Nu vei avea probleme pe depășiri sau pe altceva. Ia, hai să vedem. Subvirează o țără, trimite cuplu către puntea spate. Bine, sunt și anvelopele all season. Ce-i drept? Te dai la ea. Hop. Te vezi, subvirează. E o barcă mare. Mai am un detaliu interesant la jucăriuța asta. Are aproape 2 tone la gol, cu 409 kg sarcină utilă. Nu are o sarcină utilă așa mare. Cât vine? 8 ori 5, 40. 5 persoane de 80 de kg. Unde găsești tu 5 americani de 80 de kg care să aibă mai mult de 15 ani, nu știu. Dar da. Deci are 2 tone 300, aproape 2 tone 400 masă maximă autorizată. Dar se duce, n-are treabă. Consumul undeva la 13. Da, îți asumi, na, când îți iei mașina americană cu motor V6 de putere, asta îți asumi. Nu mai stai la discuții. Ui! Dar măcar motorul se aude bine. Și mașina e bine antifonată, adică nu simți mare brânză. Hai să activăm totuși un scaun ventilat, că mor de cald aici. Hai să activăm un pic și cea mai mică treaptă la climatizare. Ui! Ha, ha, ha. Știți ce sunet fu ăsta? Ăsta este sunetul de film american. Știi? Când două bărci americane, una de poliție și una heisenbergiană, fug pe străzile din San Francisco sau ceva. Dar nu ai treabă la depășiri cu nimic, n-ai. Eu aș ține pe confort, dar dacă vrei, te grăbești și vrei să arăți lumii că poți, că se poate, poți să mergi bine cu ea. Na. Ia. Pedala de frână, cu toate că e micuță, nu că pedala de accelerație n-ar fi, are initial bite-ul ăla care e destul de bun. Adică e mai bine întâi să muște și după aia o modulezi, dar să nu fie genul ăla de mașină franțuzească, adică apeși, nu se întâmplă nimic, după aia frânează tare, nu. Apeși, se întărește pedala, începe să frâneze și după aia o modulezi, decât invers. E ok. O frânare de urgență probabil ar tăia acolo, nu știu, 0,1 mm din toată carnea de pe cauciuc, dar na. Nu e genul de mașină cu care să frânezi tare. E un SUV american de 2 tone. Chiar este. Apropo, mai e o chestie. Dacă vrei lane assist-ul, e exact ca la Ford-uri. L apeși aici, îl activezi și îl dezactivezi așa și îți apare acolo în bord. Asta măcar e un lucru pe care... Da, și ce ați văzut acum este sistemul de frânare, care are același sunet ca la unele modele de Volvo, ca la Volvo V40 spre exemplu, și ai luminile alea roșii care se proiectează în parbriz. Nu că nu le-ai vedea în bord, dar mă rog, depinde și de poziția de condus. Hai, tăticilor! Ui! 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 Și hai să mergem și noi. Și ne-am dus. Bun, acum am pus pilotul. Hai să punem și lane assist-ul. Sunt curios dacă are și lane centering. Are doar lane assist, nu are și lane centering. Keep hands on wheel. Ce interesant este că e un sistem de lane assist destul de bun. Chiar dacă nu e de la cu volan să te mențină, uite, vezi?
uneori se dezactivează, deci se dezactivează destul de repede. Dacă tu nu ții mâna pe volan, el se dezactivează destul de repede. În rest, păstrează distanța aia, distanța. Putem să o setăm, da, putem să o setăm pe distanța cea mai mică. Și ce-mi place că e pe... Am pus pilotul cu ea pe manual, eram în treapta a treia la 4000 și cu toate astea motorul destul de silențios. Și o să mai facem o chestie. Ieșim din modul manual al cutiei. Ha, ce chestie. Deci nu merge să ții apăsat pe padelă cum se întâmplă la alte mașini să treacă pe modul automat. Deci să apeși iar pe mod. Ok, deci modul sport, am încălzit-o, am încins-o, apa stă bine, motorul e încins, dăm pe S, talpă frână, ne împingem în scaun, brake boost până la 3000 și dăm drumul. Ui! Bam, 60. Bam, 90, 100. Gata. Asta a fost 0-100. Accelerează destul de bine. Și aici se încheie episodul nostru de astăzi. E ciudată pentru că îți oferă încredere la viteză mare, cu toate că te izolează puțin de experiența asta. Nu mai vorbesc că amortizează extraordinar de bine în toate modurile sale de rulare. Nu simți gropile. În teorie ar scana drumul și ar pregăti amortizoarele în funcție de calitatea asfaltului. Și văd că și în practică ar face chestia asta. Ia să vedem. Curbă, frânăm destul de tare, nu avem foarte mult angaj, ai un pic de ruliu, îți tai un pic din putere dacă simte că pierzi, după aia te scoate din curbă, te scoate din rahat. E o jucărie destul de interesantă, destul de capabilă. Adică nu știu cum să spun, dar e genul ăla de mașină care te îndeamnă să mergi tare relaxat, știi? Adică mergi cu 130 200 de km în continuu, așa, știi? Nu contează ce tip de asfalt ai în față. E interesantă, chiar interesantă și trage fără milă. 340 de cai crește și eu. Gata, am terminat. Nu uitați că avem giveaway de 100.000 de abonați o mașină și un giveaway înainte de 100.000 de abonați, altă mașină 0 km. Trebuie să fiți abonați la mașini cu Luci Popa și cea de 100.000. Trebuie să cumpărați niște piese de la Piese Auto Moreni. Dar nu contează valoarea pieselor, livrare în toată țara, piese competitive, momentan telefon și e-mail, urmează și site la Piese Auto Moreni. Eu am fost Luci, uitați niște miere dacă vreți miere. Ne vedem data viitoare cu un episod, sper eu, și mai interesant. Mașini cu Luci Popa începe? Se termină, se încheie. Vă pup, ne vedem în comentarii. Nu mai tace dracu ăsta odată. Hai, pa!